Salut fetelor! Astăzi am revenit cu un nou clip și anume No Mirror Makeup Challenge. Sunt aici la birou la sector 7, așa că probabil vă veți trezi cu câteva glumițe din partea băieților sau sunet și zgomot, pentru că toată lumea în jurul meu lucrează. Iar eu mă voi machia fără să mă uit în oglindă, așa că să începem. O să încep evident prin a-mi aplica corectorul, pe care nu văd ce fac. Wow! Ia zi, Vali, mă descurc. Dar chiar e foarte greu, nu-mi imagineam că o să fie atât de greu. Și ăsta e doar primul pas. Sper că e bine. N-ai voie să-mi zici. Voi face așa. Cu pudră nu e așa greu. E simplu. Bine că n-are pudră altă culoare. Te-a treci pe Vali. Fă cu mâna. Se vede? Ah, atunci nu mai. Și acum începem cu ochii. Parcă n-am oglindă, nici nu știu să le folosesc. Ochii. Acum îmi imaginez cum ar fi, nu știu, să fii orb și să te machiezi. La ce bun? La ce bun dacă ești orb și nu te vezi? Păi nu trebuie să arăți drăguț, oricum. Chiar, oare orbii se machiază? Aia care au închis în dacă nu prea știu ce să folosească. Nu prea știu care-i scopul. Da. Văd cu degetul. Nu simt culoare. Da, ăsta care pe mine mă stresează. Acum e acum. Mi-e și frică să mă gândesc ce iese. Sper că e ok. Și acum aplic și niște iluminator în colțul intern. Nu știu de ce explică, nu cred că cineva o să mă cheze așa. Eu sper că nu. Și acum urmează rimelul. Aoleu. Aoleu. Mă simt. Da, mă gândesc asta. Mă sperie că-l văd atât de aproape. Ce simt? A, m-am murdărit. Am simțit, i-a fost ud.
Și acum partea cea mai dificilă a tutorialului. Ok, acum e acum. Și gata. Da, e ok, nu, e chill. Băi, chiar m-am dat bine. Ok, deci am rimel pe aici. Culoarea este mult prea sus urcată și nu foarte bine blenduită. Rujul e destul de ok. Cam atât ai greșit, zic eu. Aoleu, nu, mai mult. Da, n-aș ieși așa pe stradă niciodată. Serios, n-aș ieși așa pe stradă. Sincer, nici eu n-aș ieși așa pe stradă. O secundă. Rosana. Ah. Alin, te știu pentru fapt. Nu uitați să mă urmăriți pe Facebook, Twitter, Instagram, să-mi puneți întrebări pe Ask FM și ne vedem marțea viitoare cu un nou clip. Pa, pa!